Băiatul, mama mi-a zis să merg în pulă la Hristos și nu știu ce e aia pulă. Nu poți să-mi dai un dicționar. Înainte de asta caută și cuvântul pizdă, oricum îi face, nu o să vezi niciodată. Lingur, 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 lingur. Măi, pizdă de la Cernobâl, dacă mai zici ceva de lingurile tale, ți le bag pe cur, ai înțeles? La dai drumul. Dorime, interimo ad appare Dorime. Mie îmi trebuie o pulă de aici până aici. A feiești aniod minden nap, vad meg. Băi, fraiere, așa o put pe măta în cur până ia foc și după aia îmi prăjesc ouăle pe ea. Vreau să de minore. Eram 3 bărbați, nu mai avem nicio șansă. Apropo de asta, am auzit că profesorul meu de sexologie e foarte drăguț. Ridicați la voi pentru niște neam. Oamenii se ridică în picioare. Am glumit, stați jos în pula mea. Oamenii se așează înapoi confuz. Din partea mea, Adrian Minune și Roxana, prințesa Ardealului, dedicăm numai și numai pentru Ion Petrișor. Nu-le, Doamne, și prezervativ. Băi, țigane, nici după diaree nu mi-o ca tine. Sunt un rom și sunt cetățean european cu drepturi. Băi, țigane, atâtea drepturi ai tu câte fire de păr am eu în cap. Mă, prunci, mereu la cât de Biblie. Dar nu cred că mere. Și a privit Dumnezeu doar pantofi făcut. Iar a băut spirit. Am de la maică ta sau să de la tu pula.